Vă salut, dragi prieteni, numele meu este Eduard Puiu și sunt psiholog clinician și psihoterapeut. În această nouă și scurtă intervenție o să povestesc despre una din cele mai răspândite stări negative prezente în ultimii ani în rândul oamenilor, și anume depresia. Evident că pentru a ne putea da seama dacă ne aflăm într-o astfel de stare, avem nevoie să cunoaștem simptomele caracteristice ale depresiei și de aceea am să vă enumăr câteva din principalele argumente care conduc la un astfel de diagnostic. Când o persoană este depresivă, are un nivel scăzut de activitate și manifestă o lipsă de interes față de lucrurile plăcute la modul general. De asemenea, ea devine din ce în ce mai autocritică, se izolează și este lipsită de speranță și de optimism. Dacă vorbim despre o stare depresivă majoră, atunci trebuie urmărit dacă minim 5 din cele 9 simptome importante ale depresiei persistă pe o perioadă mai lungă de 2 săptămâni. Așadar, aceste 9 simptome ar fi următoarele: dispoziția depresivă, ideea de suicid, sentimentul de inutilitate sau de culpă, pierderea interesului sau a plăcerii, tulburări de somn, modificări în greutate, retard psihomotor, oboseală sau energie scăzută și dificultăți de concentrare sau de luarea deciziilor. Ce este de făcut atunci când avem un astfel de diagnostic și cum intervine psihoterapeutul? Foarte pe scurt, acesta urmărește creșterea comportamentelor plăcute și le numim noi recompensatorii, adică acele comportamente care răsplătesc persoana pentru progresele sale. Introducerea unor activități noi, ca de exemplu vizionări de filme, plimbări în aer liber în locuri agreabile, recompensarea cu lucruri dorite și la care s-a renunțat până acum din diferite motive, fac parte din această categorie. De asemenea, în urma unui plan terapeutic realizat împreună cu clientul, se propune creșterea frecvenței relațiilor sociale. Cu alte cuvinte, întâlniri mai dese cu persoane noi sau cu cele cu care timpul petrecut este unul de calitate. Totodată se lucrează pentru îmbunătățirea stimei de sine și pentru scăderea autocriticii. Pentru a înțelege mai bine cum funcționează mecanismul instaurării și accentuării depresiei, putem lua un exemplu simplu și elocvent. În urma unei situații sau unui eveniment nefericit din viața noastră, emitem un gând irațional de genul: nu sunt în stare de nimic sau nimic nu mă mai poate ajuta. Pe cale de consecință, acest gând irațional sau negativ dă naștere la nivel emoțional unei stări negative, gen tristețe, deprimare, furie și așa mai departe. Odată instaurată această stare negativă, ea generează în mintea persoanei și alte gânduri iraționale, care la rândul lor nu fac altceva decât să producă alte stări emoționale din ce în ce mai apăsătoare. Și tot așa, acest cerc vicios capătă amploare până când persoana ajunge în depresie, riscând ca aceasta să capete forme majore dacă nu se intervine la timp. Rolul psihoterapeutului într-un astfel de caz este acela de a interveni în primul rând asupra acelor gânduri iraționale, iar acest lucru se realizează printr-un procedeu caracteristic numit contraargumentare. În urma dialogului socratic cu pacientul, acesta din urmă ajunge să pună la îndoială și chiar să infirme validitatea gândurilor sale negative, întrerupând astfel mecanismul care îl conduce către stările emoționale probleme. Bineînțeles, va urma construcția unui plan terapeutic alcătuit de comun acord, în care se urmărește atingerea obiectivelor clientului și implicit ieșirea din depresie. Cam atât despre această stare negativă a timpurilor moderne. Vă doresc o zi excelentă și echilibru în toate.